Furtuna s-a oprit pe moment, dar nu și necazurile. Polițiștii avertizează pe toți locuitorii Bucureștiului să fie precauți dacă ies pe străzi. Oricând poate să plouă, de această dată cu bucăți de cărămidă și țiglă dislocate de vânt. Evitați să circulați pe lângă panourile publicitare aflate la mare înălțime și nu stați sub copaci. Deja stricăciunile sunt însemnate. Pe mai multe străzi s-au înregistrat pene de curent și de gaz. Câteva avioane au fost rerutate, dar sunt probleme și în circulația feroviară și rutieră. Ramona Păuleanu are detalii. Bună seara, Ramona! Bun găsit! Circulația zeci de troleibuze și de tramvaie a fost afectată în capitală imediat după vijelie. În mare parte problemele au fost la această oră rezolvate, însă și acum pe anumite trasee se circulă deviat. Două trenuri de pe ruta Constanța-București au fost oprite în capitală, anunță și compania de căi ferate. Probleme au fost însă și la rețeaua electrică și de gaz și nu doar în București, ci și în jurul capitalei. De înțeles, dacă stăm să ne gândim că în Bolitim Vale, de exemplu, gheața căzută din cer a avut mărimea unui ou de găină. 45 de localități au rămas fără curent imediat după vijelie, iar la această oră în județul Ilfov au rămas nealimentate parțial 10 localități, iar în județul Giurgiu 11 localități. Probleme sunt și în capitală, se încearcă rezolvarea lor în această clipă. 32 de echipe de la Enel lucrează pentru asta. În sectorul 5 o instalație de gaz a fost avariată, iar alimentarea cu gaz a fost întreruptă. Probleme au fost însă și la aeronave. 4 avioane au fost redirecționate către aeroportul Constanța pentru că nu au putut ateriza în condiții de deplină siguranță pe aeroportul Otopeni. Acestea sunt deocamdată informațiile. La revedere!